Modelul RX, produs de către Lexus, a ajuns în acest moment la a 5-a generație a sa. Sigur că vă întrebați ce fel de automobil este RX-ul de a ajuns la a 5-a generație, însă nouă nu ne spune însă mai nimic. Mașina pe care tocmai o aveți în imagini face parte din generația a 3-a și este un crossover de lux oferit de Toyota clienților săi. Mașina a fost produsă atât pe pământ japonez, cât și în Ontario, Canada, motiv pentru care o bună parte din producție a fost vândută pe piața nord-americană. Probabil și pentru acest motiv noi nu cunoaștem multe lucruri despre această mașină. Sau poate că mai este de vină și clasa superioară din care face parte vehiculul și faptul că la noi nu prea este cel mai potrivit pieței locale. Linia de design este una relativ ștearsă, banală și parcă nu iese în evidență cu nimic față de automobilele produse în prezent. Mașina împarte motorul cu seriile 350, însă versiunea 450 mai are un H în denumire, acest lucru reprezentând, așa cum vă închipuiți, că este o iterație hibridă. Astfel, forțați în mare măsură de normele de protecție a mediului, producătorii au fost nevoiți să ofere o astfel de versiune pentru acest model. Motoarele folosite fac parte din seriile GR și au o construcție completă din aluminiu și sunt motoare relativ mari pentru piața europeană, având cilindrei de 3,5 litri oferite sub forma unor motorizări cu 6 cilindri în V la 60 de grade. Construite după deja formatul consacrat Duo HC cu 4 supape pentru fiecare cilindru, acestea oferă o putere de 245 de cai putere la 6.000 rotații pe minut, la care partea hibridă mai adaugă ceva forță de tracțiune, urcând puterea maximă oferită la valoarea de 297 de cai putere. Mașina dispune de numai puțin de 3 motoare electrice pentru sistemul hibrid, 2 pentru puntea frontală și 1 pentru puntea din spate. Astfel, mașina poate rula atunci când este nevoie, având tracțiunea pe 4 roți și fiind un vehicul care relativ ușor face față călătorii în afara drumurilor, făcând automobilul util ieșirilor la iarbă verde. Pentru a reuși performanțe ridicate cu un consum cât mai redus de carburant, dar și realizând emisii scăzute, motoarele acestor mașini se folosesc de ciclul Atkinson, asta însemnând că supapele de admisie se închid cu întârziere în timpul de compresie al funcționării motorului. Astfel apare un mic avantaj generat de faptul că se reduce consumul de energie în timpul comprimării amestecului aer-combustibil. Tot pentru o funcționare într-o zonă cât mai precisă de turații, mașina utilizează cutii de viteze cu 6 rapoarte sau chiar de tipul CVT pentru o variație continuă a raportului de transmisie. Precum se poate observa și din imagini, automobilul este unul mare, având o lungime de aproape 4,8 metri, dar este și înalt, având numai puțin de 1885 de milimetri. Astfel, mașina oferă un spațiu interior generos, elegant și cu accente importante pe partea de lux. Astfel, având în vedere dimensiunea importantă, cât și motorizarea cu o cilindrie așa de ridicată și cunoscând taxarea locală importantă pentru astfel de mașini, înțelegi imediat de ce Lexus RX 450H nu este o mașină așa de răspândită, fiind mai potrivită pieței americane de automobile.